Pregătirea tencuielii Igrastop. În linii mari, pregătirea tencuielii Igrastop pentru aplicare nu diferă de pregătirea unei tencuieli obișnuite. Există însă câteva particularități care trebuie cunoscute. Pasul 1. Într-un recipient cu volumul de 50-60 de litri se toarnă 1 litru de apă, după care se varsă cu grijă întregul conținut al unui sac de tencuială Igrastop. Pentru a nu se afecta proprietățile materialului, este obligatoriu ca la o preparare să se amestece un sac întreg sau un număr de saci întregi. Explicația este simplă. Prafurile din amestecul din sac au greutăți specifice diferite și pe timpul transportului sacului de la producător la client, materialele grele se lasă către fundul sacului, în timp ce cele mai ușoare rămân în partea de sus. Amestecând doar o parte din sac, există toate premizele obținerii unui material care nu conține toate ingredientele necesare și care nu mai are proprietățile specificate. Pasul 2. După vărsarea întregului conținut al unui sac de tencuială în recipientul de amestec se adaugă restul de 2,5 litri de apă. Pentru a se obține caracteristicile dorite, este foarte important să se respecte cantitatea de apă recomandată de producător. Pasul 3. Se începe amestecarea materialului cu apă cu o viteză a mixerului de 300-400 de rotații pe minut. Pe măsură ce materialul se omogenizează, viteza de mixare se mărește. Atenție! Viteza maximă de mixare nu trebuie să depășească 600 de rotații pe minut, pentru a nu sparge granulele de sticlă din compoziția materialului. Mixarea materialului cu apă trebuie începută dinspre partea de jos a recipientului înspre partea de sus. Timpul total de amestecare este de 10 minute. Amestecarea se face în două reprize. Prima repriză de amestecare durează 7-8 minute, iar cea de-a doua 2-3 minute. Între cele două reprize de amestecare se face o pauză de 2-3 minute. Este foarte important să se respecte timpul de amestecare recomandat, întrucât materialul are nevoie de acest timp pentru o bună omogenizare și amorsare. Dacă timpul de amestecare nu este respectat, aderența și proprietățile materialului vor fi afectate. Foarte important, nu adăugați apă în timpul mixării. Pentru a se obține caracteristicile dorite, este foarte important să se respecte cantitatea de apă recomandată de producător. Pentru prepararea fiecărui sac de tencuială de 7 kg se utilizează 3,5 litri de apă. Vara, la temperaturi ridicate, datorită fenomenului de evaporare, volumul de apă necesar amestecării poate crește spre 4 litri pentru fiecare sac de praf mixat.